Fiți binecuvântați! Îmi doresc să am câteva principii care ne dorim să le vedem implementate, mai ales la Teen Challenge, atât la noi cei care slujim acolo, cât și la băieții care vin în centrul nostru. Și îmi doresc mult să le aibă și biserica. Și am mai multe titluri, am pus așa câteva titluri așa provizorii. Schimbă meniu de la lăptic la hrană tare sau de la bebelușenie la maturitate. Unul dintre ele. Când vorbim despre maturitate, ne referim la oameni. Și cineva poate să fie matur fizic, matur emoțional și matur spiritual, nu? Însă, toate au un rol și un timp. De exemplu, fizic, ne oprim din maturizare, din creștere. Știți la ce vârstă? 21, 25, 28, 30. Undeva pe acolo, între 21, 25, spiritual nu există limită. Noi decidem cât, însă creșterea nu se întâmplă niciodată accidental. Doar buruienile cresc fără efort. Restul, dacă vrem o legumă bună, trebuie cultivată. Creșterea sănătoasă necesită cultivare. Ați văzut oameni care sunt maturi doar fizic. Are Andrei pentru noi o poză. Nu știu dacă ai găsit-o, Andrei. Despre un personaj foarte, foarte cunoscut. Îl știți? Câți dintre voi ați văzut cel puțin un episod vreodată cu Mr. Bean? Omul ăsta e matur, cel puțin în filmele lui, dă impresia că este matur doar fizic. Adică un om la vârsta lui de 45 de ani să se joace cu un muțulachi, aia denotă clar că nu e vorba decât de maturitate fizică. E matur fizic, dar emoțional și spiritual? Nu. Și este imposibil să fim maturi spiritual dacă suntem imaturi emoțional. Asta a spus-o un om care a studiat foarte mult în domeniul respectiv și a scris o carte despre omul care este matur, emoțional, sănătos. Și a spus, repet încă o dată, este imposibil să fii matur spiritual dacă ești imatur emoțional. Și există oameni care sunt maturi doar din punct de vedere fizic. Au o vârstă, te aștepți de la ei să acționeze potrivit cu vârsta, dar sunt maturi doar fizic. Ați întâlnit oameni care sunt maturi doar fizic. Emoțional și spiritual, nu. Au barbă, dar nu știu să schimbe o roată la mașină. Mai bine s-ar bărbieri. Fizic arată ca și cum ai putea să pretinzi ceva de la el, dar nu este așa.
Una dintre cele mai mari probleme în biserică, societate, în familii, este lipsa maturității. Motivul divizării, motivul divorțului, motivul neiertării, motivul pentru care unii oameni renunță, motivul bârfelor, motivul pentru care oamenii sunt materialiști, este imaturitatea. Te-ai uitat urât la el, te-ai uitat un pic mai altfel, ai avut, te-ai trezit mai obosit, te-ai uitat, gata, are ceva cu mine, două zile e supărat, nu mai vorbește cu tine. L-ai corectat cu o privire la o greșeală, gata, are ceva cu mine, dușmanul meu. Oamenii maturi, emoțional. Duminica în biserică, cu mâinile pe sus, haleluia, mă duc în spitale, vindec toți bolnavii, înviez morții. A doua zi luni. Doamne, mai ești cu mine? Cred că m-am pierdut mântuirea. Când sus, când jos. Imaturitate. Hai să vedem prima dată ce nu-i maturitatea. Sau cu ce nu are de-a face maturitatea. Nu are de-a face cu vârsta. Am văzut deja exemplu lui Mr. Bean. Este dorit ca cineva, pe măsură ce înaintează în vârstă, să fie tot mai matur, nu? Dar nu este întotdeauna așa. Există tineri maturi și există oameni în vârstă care nu sunt maturi. Să ia nu vin odată cu vârsta. Maturitatea nu-i tot una cu experiența. Sunt oameni care sunt experimentați în slujire și cu toate astea sunt imaturi. Am cunoscut surori care de 30 de ani, surori în biserică și surori de sânge, de 30 de ani nu își vorbeau. Erau certate din niște găinării. Ați vede ce lăudau pe Domnul cu o putere. Am citit Biblia de 25 de ori, zic, bravo. Dar maturitatea nu-i tot una cu a cunoaște lucruri. Poți să ai cunoștințe multe și să nu știi ce să faci cu ele. Înțelepciunea ne ajută să știm ce să facem cu cunoștințele pe care le avem. Maturitatea nu-i tot una cu înfățișarea. Există unii oameni care par maturi. Că te uiți la profilul lor pe Facebook, au niște citate din alea, încearcă să pară maturi, încearcă să arate altfel decât sunt cu adevărat. Și maturitatea nu-i tot una cu realizările personale. Există mulți oameni care au diplome și cu toate astea mentalitate de sclavi. Ce este maturitatea? Cum putem să o dobândim? Cum putem să creștem în maturitate emoțională și spirituală? Există o carte în Biblie care e dedicată maturității, care e dedicată acestei teme a maturității. Știe cineva în afară de băieții de la Teen Challenge? Care carte? Proverbe. Vorbește foarte mult despre maturitate, dar nu are tema maturitatea. Și Eclesiastul e foarte aproape de Proverbe, dar la fel tema nu-i maturitatea. Iacov. Cartea Iacov are tema maturității. Tema cărții Iacov este maturitatea. Și o să ne uităm puțin în fiecare capitol și o să desprindem câte un principiu din această carte. Și o să vedem cum arată un om matur. Și cum trebuie să arătăm noi dacă vrem să fim maturi. Și dacă ne uităm în cartea Iacov și o citim, o să vedem că biserica aceasta căruia Iacov îi scrie avea probleme la acest capitol. Treceau prin încercări, treceau prin ispite,
Citeau Biblia, dar lăsau pe alții să împlinească. Erau ipocriți de multe ori, fățarnici, căutau la fața omului. Dacă venea unul care era îmbrăcat mai bine, o, fratele meu, vino aici în față, bine ai venit, Domnul să te binecuvinteze. Dacă venea unul care nu era așa de bine îmbrăcat, tu vezi dacă mai găsești un loc acolo în spate. Erau părtinitori, judecau pe alții, greșeau cu limba, vorbeau ce nu trebuia, aveau în inima lor pismă, duh de ceartă. Dacă ne uităm în capitolul 3, se lăudau, se mințeau, aveau tot felul de probleme. Și Iacov vine cu un răspuns la problemele pe care ei le aveau în biserică. Și le spune cum trebuie, le arată cum trebuie să arate un om matur, un om matur. Și primul lucru, când ne uităm în primul capitol, să vedem că un om matur poate să aibă o atitudine bună în fața situațiilor și persoanelor dificile. Știe să facă față situațiilor dificile și persoanelor dificile. Noi trăim într-un loc numit Planeta Pământ, care este un loc dificil de trăit. Și pe această planetă, toată viața noastră o să ne întâlnim cu situații dificile și persoane dificile. Și dacă încă nu v-ați întâlnit cu ele, sunt pe drum. Prima persoană dificilă cu care ne întâlnim, cu care m-am întâlnit eu și încă mă mai întâlnesc cu această persoană dificilă, sunt eu. Și cea mai dificilă persoană cu care am de-a face. Și dacă nu v-ați întâlnit cu alte persoane dificile, cu siguranță v-ați întâlnit cu dumneavoastră. Situații dificile, probleme, încercări. O persoană matură nu fuge de probleme, ci le vede ca și pe niște oportunități pentru a crește. Este ca vulturul. Știu că vulturii zboară în furtuni. Toate celelalte păsări fug de furtuni. Vulturii au curajul să zboare în furtuni. De ce? Pentru că furtunii le înalță. Și ajung să zboare la un nivel imposibil fără furtună. La un nivel înalt. O persoană matură știe că o să iasă mai tare, mai bun și mai înțelept dintr-o situație dificilă dacă o va trece cu bine. Care erau situațiile dificile din biserica cărora Iacov le scrie? Versetul 2. Frații mei, să priviți ca o mare bucurie când treceți prin felurite încercări. Încercările. Era o biserică încercată care se confrunta cu situații dificile. Și apoi în versetul 12, ferice de cel ce rabdă ispita, căci după ce a fost găsit bun, va primi cununa vieții pe care a făgăduit-o Dumnezeu celor ce-L iubesc. Aveau încercări și aveau ispite. Și la amândouă, Iacov spune, dacă ne uităm în versetul 13, nimeni când este ispitit să nu zică. Iacov nu zice dacă treceți prin felurite încercări, ci spune când treceți. Pentru că e inevitabil să nu trecem prin încercări. Iacov nu spune dacă veți fi cumva ispitiți, ci spune când sunteți ispitiți. Pentru că astea două sunt inevitabile. Sunt situații dificile cu care toți ne confruntăm. Însă nu toți iasă la fel din încercare, nu toți iasă la fel din ispită. Modul în care ieșim din aceste situații dificile ne pot face mai tari, mai buni, mai înțelepți sau ne pot ține pe loc, la stadiu de bebeluș. Încercările din
partea cui credeți că vin? De la Domnul sau de la diavolul? Încercările, nu ispitele. Încercările vin de la Domnul și smenite să scoată din noi cei mai buni. Ispitele vin de la diavolul, diavolul este ispititorul și smenite să scoată din noi cei mai rău, dacă bineînțeles cădem în ele. Persoana matură poate să aibă o atitudine bună în fața acestor situații pentru că vede dincolo. Vede dincolo de încercare și nu cârtește. Știe ce o să producă acea încercare în el. Vede dincolo de ispită și nu cade în ea pentru că vede răsplata lui Dumnezeu, care e mult mai extraordinară decât tot ce are diavolul de oferit și poate să o rabde. Încercările pot să ducă la răbdare și maturitate. Versetul 2 spune că atunci când trecem prin încercări, ca unii care știm versetul 3, că încercarea credinței noastre lucrează ce? Răbdare. Dar răbdarea trebuie să-și facă desăvârșit lucrarea, ca să fiți desăvârșiți. Aici sensul cuvântului desăvârșit, întreg, e matur și să nu duceți lipsă de nimic. De asemenea, ispitele din versetul 12 pot să ducă la o răsplată din partea lui Dumnezeu și o creștere a dragostei noastre față de El. Pavel a avut o atitudine bună în fața încercărilor. Știu că cele mai puternice epistole au fost scrise de Pavel și în timp ce scria Pavel s-auzea sunet de lanț. Era în lanțuri. Cartea Filipeni, unde Pavel face, zice de 13 ori, bucurați-vă, și face referiri la bucurie. Epistola bucuriei, scrisă din temnița suferinței. Și Pavel nu a lăsat ca situația aia încercării să-l oprească, să aibă o atitudine bună. Dacă n-ar fi avut o atitudine bună, Pavel, și să zică, păi ce, eu îl vestesc pe Domnul și ajung în lanțuri. Ăsta e Dumnezeu să îngăduie să ajung eu în situațiile astea. Știi ceva, nu mai scriu nimic, nu mai slujesc pe Domnul, să mă scape de aici. Pavel a avut o atitudine bună în situația în care era. Și de astăzi avem Filipeni, de astăzi avem Coloseni, de astăzi avem epistole care ne înalță când le citim. Pentru că Pavel n-a lăsat ca încercarea credinței lui să-l oprească din a împlini planul lui Dumnezeu și a avut o atitudine bună. Despre Iisus ni se spune că mergând la cruce, în Evrei 12, care pentru bucuria care era pusă înainte, spune, a disprețuit crucea, rușinea, și s-a dus înainte la cruce și astăzi stă la dreapta lui Dumnezeu. Și de-aia avem salvare, pentru că Iisus a putut să aibă o atitudine bună față în față cu crucea, față în față cu moartea. Situațiile dificile ne storc, ne zdrobesc. Și ce avem înăuntru, aia dăm afară. Ce e înăuntru, aia o să iasă întotdeauna afară, atunci când suntem zdrobiți. În al doilea rând, trecem în capitolul 2. Un om matur poate să-i trateze pe oameni cu dragoste. Aici Iacov vedea oameni părtinitori, oameni care se uitau și judecau oamenii după fața care o aveau, după statutul care îl aveau, după modul în care ei arătau. Și Iacov le spune, frații mei, să nu țineți credința Domnului Iisus Hristos, Domnul Slavei, căutând la fața omului, uitându-vă la ceea ce izbește ochiul. Un om matur poate să trateze oamenii cu dragoste, indiferent
de cine e omul ăla, de cum arată, de statutul pe care îl are în societate. A fost vreodată greu să iubiți? Ca fetița aia care s-a rugat, Doamne, nu știu cum poți să iubești Tu o lume întreagă, că la mine în familie sunt patru și mi-e așa de greu. V-ați simțit vreodată în felul ăsta? Să vă fie greu să iubiți pe cei de lângă voi, pe aproapele nostru, dar pe oamenii dificili. O persoană matură poate să iubească chiar și pe oamenii aia dificili, chiar și pe oamenii aia neiubibili. Iubește chiar dacă nu-i iubit în schimb de om. Pentru că știe că e iubit de Dumnezeu. Sursa dragostei lui nu vine din iubirea altor oameni, ci vine din iubirea lui Dumnezeu. Și de aia poate să iubească independent de ce primește în schimb. Motivul pentru care ei pot să iubească este pentru că deja sunt iubiți de Dumnezeu. Știți că deja suntem iubiți de Dumnezeu? Și Dumnezeu ne-a iubit când eram în cea mai proastă fază a noastră. Când noi eram încă păcătoși, Hristos a murit pentru noi. Când noi am dat ce am avut mai rău, El ne-a dat ce a avut mai bun. Și ne-a iubit. Iisus întreabă, dacă iubiți doar pe oamenii care vă fac bine, ce lucru neobișnuit faceți? Cu alte cuvinte, noi ca și copii ai Lui ar trebui să iubim pe oameni într-un mod neobișnuit. Iisus i-a iubit pe cei mai marginalizați oameni. Oamenii de care toți fugeau erau oamenii la care Iisus mergea prima dată. Leproșii de care toți fugeau, Iisus mergea la ei. Prostituate, vameși. Iisus mergea la ei prima dată. Îi iubea. Indiferent de statut, un om matur poate să iubească în primul rând pentru că este iubit de Dumnezeu. Și în al doilea rând pentru că înțelege valoarea omului. Omul ăla, chiar dacă e cerșetor sau președinte, are în el un suflet pentru care Fiul lui Dumnezeu a plătit cel mai mare preț care s-a plătit vreodată și are o valoare inestimabilă. Și de aia putem să iubim. Pentru că înțelegem valoarea unui om. În al treilea rând, trecem în capitolul 4. Un om matur poate să împlinească cuvântul, nu doar să-l știe pentru alții. Un om matur împlinește cuvântul, nu-l știe doar pentru el și pentru alții. Un om matur este un împlinitor al cuvântului lui Dumnezeu. Cineva a spus că noi creștinii care venim la biserică, suntem educați mai presus de nivelul nostru de ascultare. Ceea ce vreau să spun este că știm deja atât de multe lucruri și reușim să împlinim atât de puțin. Un creștin matur împlinește cuvântul. Înțelege că acest cuvânt al lui Dumnezeu aduce binecuvântare atunci când este trăit, nu doar atunci când este studiat. Creștinii cărora le scrie Iacov, una ziceau, alta trăiau. Și de aia Iacov le scrie, fiți împlinitori ai cuvântului, nu doar ascultători uituci. Versetul 22 din capitolul 1. Fiți împlinitori ai cuvântului, nu numai ascultători, înșelându-vă singuri. Căci dacă ascultă cineva cuvântul și nu îl împlinește cu fapta, seamănă cu un om care își privește fața firească într-o oglindă și după ce s-a privit, pleacă
și uită îndată cum era. Dar cine își va adânci privirile în legea desăvârșită, care este legea slobozeniei, și va stărui în ea, nu ca un ascultător uituc, ci ca un împlinitor cu fapta, va fi fericit în lucrarea lui. Maturitatea nu-i tot una cu cunoașterea. Repet, putem să avem cunoștințe și să nu știm cum să le aplicăm. Să nu avem înțelepciunea să știm cum să le aplicăm. Și înțelepciunea ne ajută să aplicăm ceea ce știm deja în situații specifice. Și diavolul a știut cuvântul. Dar au vrut cu cuvântul să-l arunce pe Fiul lui Dumnezeu de pe strașina templului. Și să-l facă să acționeze înainte de vreme. Cu cuvântul în mână. Sunt atâția oameni care se rătăcesc cu cuvântul în mână. Au cunoștințe. Știu să-ți răspundă cu verset biblic dacă îi întreb ceva. Dar nu știu să-l aplice pentru ei în situații specifice. Înțelepciunea e capacitatea de a lua decizii bune bazat pe cunoașterea care o ai deja. Înțelepciunea divină este capacitatea supranaturală de a lua decizii bazat pe cunoașterea lui Dumnezeu. Și creștinul matur ia decizii bazat pe cuvântul lui Dumnezeu, nu pe ceea ce simte. Pentru că sentimentele pot să fie un factor periculos de a lua decizii și de a acționa. Un creștin matur poate să iubească chiar dacă nu simte. Pentru că Iisus, când ne-a chemat să iubim dușmanii, nu s-a așteptat să simțim asta. Așteaptă să simți să iubești dușmanii. Nu o să vină niciodată sentimentul. Dar acționează bazat pe cuvânt. Și după aia o să vină sentimente. Un creștin matur acționează bazat pe cuvânt, pe adevăr și nu pe ceea ce simte înainte. Poate să iubească, să ierte, chiar dacă nu simte. Și o face pentru că spune cuvântul. Acționează înainte de a simți. Domnul să ne ajute. Trecem în capitolul 3. Un creștin matur poate să-și controleze limba. Frații mei, să nu fiți mulți învățători, căci știți că vom primi o judecată mai aspră. Toți greșim în multe feluri. Dacă nu greșește cineva în vorbire, este un om desăvârșit și poate să-și țină în frâu tot trupul. De pildă, dacă punem cailor frâul în gură ca să ne asculte, le cârmuim tot trupul. Aici dă exemplu de lucruri mici care au un impact atât de mare. Corăbile, cât de mari sunt și măcar că sunt mânate de vânturi uți, totuși sunt cârmuite de o cârmă foarte mică, după gustul cărmaciului. Tot așa și limba este un mic mădular și se fălește cu lucruri mari. Iată un foc mic, ce pădure mare aprinde. Limba este și ea un foc. Este o lume de nelegiuiri. Ea este acea dintre mădularele noastre care întinează tot trupul și aprinde roata vieții când este aprinsă de focul ghenei. Toate soirile de fiare, de păsări, de târătoare, de viețuitoare, de mare, se îmblânzesc și au fost îmblânzite de neam omenesc. Dar limba, niciun om nu poate îmblânzi. Ea este un rău care nu se poate înfrâna. Este plină de o travă de moarte. Cu ea binecuvântăm pe Domnul și Tatăl nostru și tot cu ea blestemăm pe oameni care sunt făcuți după asemănarea lui Dumnezeu. Din aceeași gură iese binecuvântarea și blestemul. Nu trebuie să fie așa, frații mei. Oare din aceeași vână a izvorului țâșnește și apă dulce și apă amară? Frații mei, poate oare un smochin să facă măsline sau o viță să facă smochine? Nici apa sărată,
nu poate da apă dulce. Un om matur poate să-și controleze limba. Și de multe ori limba este controlată de emoțiile pe care le simte. De emoțiile alea puternice. A zis vreodată lucruri și după aia să ziceți imediat dacă aș putea să dau timpul înapoi. Îmi pare rău de ce am zis. Îmi pare rău de tonul care l-am folosit când am zis ce am zis. Emoții puternice care au controlat limba și cu ea am făcut rău. Fără să ne dăm seama, copleșiți de emoții. Un om matur înțelege că el nu poate să controleze emoțiile celuilalt, dar le poate controla pe ale lui. Și o face atunci când vorbește. Doamne, ajută-ne! Un rabin a scris o carte despre cuvinte care rănesc și cuvinte care vindecă. Și stătea așa în fața unei audiențe și vorbea despre cartea lui și la un moment dat pune o întrebare. Întreabă toată audiența dacă e cineva care poate să meargă 24 de ore din zi fără să spună ceva negativ despre cineva. Într-o audiență mare de oameni, au fost doar câțiva care au ridicat mâna. Unii au râs, cei mai mulți nu au ridicat mâna. Și au fost sinceri. Când au văzut lucrul ăsta, au spus așa: dragilor, dacă cineva nu poate să meargă mai mult de 24 de ore fără să bea alcool, este dependent de alcool. Nu? Dacă cineva nu poate să meargă mai mult de 24 de ore fără să fumeze, este dependent de fumat. Dacă cineva nu poate să meargă mai mult de 24 de ore fără să vorbească de rău, are o problemă cu controlul limbii. Biblia spune că de multe ori tăcerea e mai bună decât orice vorbă. Și cartea Proverbe vorbește despre acest lucru foarte mult. Chiar și un prost ar trece drept înțelept dacă și-ar ținea gura. Cred că de aici a fost inspirat Mark Twain când a spus că mai bine să taci și să fii crezut prost decât să-ți deschizi gura și să nu mai lași nicio umbră de îndoială. Și e un pericol pe care foarte mulți oameni îl minimalizează atunci când își folosesc limba pentru a vorbi de rău. Și bârfitorii fac parte din categoria oamenilor care nu își pot controla limba și din categoria oamenilor care nu vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Știți alături de cine sunt puși bârfitorii? În Biblie. Alături de ucigași. Și de alții ca ei. R.T. Kendall a spus așa: dacă oamenii vor bârfi către tine, vor bârfi și despre tine. Când cineva bârfește, arată ceva mai mult despre el decât despre cine bârfește. Și altcineva a spus că bârfa este ca respirația urât-mirositoare. Persoana care bârfește nu o simte, doar cel care ascultă bârfa o simte. Bârfa. Cuvintele poate să aducă viață sau moarte, spune Iacov aici, în funcție de cum le folosim. Unii din băieții care vin la noi în centru și stau de vorbă cu ei și îmi povestesc despre viața care au avut-o, îmi dau seama că peste ei au fost rostite cuvinte ale morții, cuvinte care au ucis orice vis, cuvinte gen: n-ai să poți niciodată,
Nu o să faci nimic cu viața ta. O să fii un ratat. O să fii un drogat toată viața ta. Cuvinte ale morții care au avut putere și au ucis. Cuvintele au o forță incredibilă. Dar la fel cum cuvintele morții pot să aducă moarte, la fel cuvintele vieții pot să aducă viață. La fel cum cuvintele morții pot să ucidă orice vis, cuvintele vieții pot să învieze un vis. Cuvinte de încurajare, un simplu poți, hai că poți, o să reușești, sunt sigur că vei reuși, ești valoros, cred în tine. Cuvinte ale vieții, cuvintele vieții te pot duce unde Dumnezeu intenționează să fii. La fel cum cuvintele morții te pot duce unde diavolul intenționează să fii. La fel cum cuvintele morții ucid, cuvintele vieții pot să învieze. Noi ce fel de cuvinte folosim? În relațiile noastre unii cu alții. Domnul să ne ajute să folosim această limbă pe care ne-a dat-o. Pentru a zidi, pentru a ridica, pentru a încuraja și niciodată pentru a ucide. Amin. Un creștin matur nu judecă pe alții. Încetează să se mai uite la greșelile celorlalți și să arate cu degetul înspre greșelile celorlalți și dintr-o dată începe să arate cu degetul înspre greșelile lui. În capitolul 5, Iacov spune în versetul 16, mărturisiți-vă unii altora păcatele. Și aici se referă la a-ți mărturisi păcatele tale, nu păcatele altora. Am auzit, hai să-ți mărturisesc un păcat al fratelui meu. Spune Biblia să ne mărturisim unii altora păcatele. Am vreo 3 frați și 2 surori pe listă. Hai să-ți spun. Nu, se referă la păcatele noastre. Să ne mărturisim noi păcatele noastre unii altora. Alvin Wright, un om al lui Dumnezeu, a spus: știu că experimentez o atingere proaspătă a lui Dumnezeu în momentul în care încetez să mai vorbesc despre greșelile și problemele altora și păcatele lor și încep să le mărturisesc pe ale mele. Și asta face un creștin matur. Nu judecă pe alții, se judecă pe el în primul rând. Și de-aia mai dispuși să ierte pe alții, pentru că înțeleg că și ei au nevoie de iertare. Dar cel mai greu e cu un om care niciodată nu își vede greșelile lui și întotdeauna le vede pe ale celuilalt. Are ochiul format. Sunt gata să fie criticați, să primească critici oamenii maturi. Fără să fie defensiv, fără să îi se pară că ai ceva cu el, pentru că i-ai spus că o greșit undeva. Își recunosc greșelile fără să caute scuze. Și de multe ori e greu să facem lucrul ăsta. Și pentru că se cunosc bine pe ei înșiși, criticile nu-i doboară și laudele nu-i înalță. Pentru că știu foarte bine cine sunt. Creștinii maturi nu se lasă în capcana asta de a judeca pe ceilalți, ci în primul rând se judecă pe ei. Și după ce au terminat cu ei, o iau de la capăt. Și nu mai au timp să-i judece pe ceilalți. Pentru că avem atât de multe de judecat la noi. Avem atât de multe de reparat la noi. Așa-i? Avem atât de multe greșeli fiecare. Minusuri. Și avem atât de mult nevoie de iertarea și de harul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu ne-o dă. Și un creștin matur poate să o dea mai departe pentru că a primit-o deja de la Dumnezeu. Și îmi doresc să fim oamenii ăștia. Și vreau să
mă opresc aici și să facem o rugăciune. Să stăm înaintea Domnului și să venim înaintea Lui cu acele lucruri care ne împiedică să ne maturizăm, să creștem la un alt nivel. Nu știu care sunt lucrurile alea, dar cu siguranță că fiecare dintre voi știți care sunt lucrurile astea, care împiedică maturizarea noastră, care împiedică creșterea noastră. Uitați ce spune Petru în capitolul 2 din prima sa epistolă. 1 Petru 2, de la versetul 1, spune în felul următor: lepădați dar orice răutate, orice vicleșug, orice fel de prefăcătorie, de pismă și de clevetire. Și ca niște prunci născuți de curând, să doriți laptele duhovnicesc și curat, pentru ca prin el să creșteți sau să vă maturizați spre mântuire, dacă ați gustat într-adevăr că bun este Domnul. Apropiați-vă de el, piatra lepădată de oameni, dar aleasă și scumpă înaintea lui Dumnezeu. Și voi, ca niște pietre vii, sunteți zidiți ca să fiți o casă duhovnicească, adică stabili, să fiți stabili emoțional, spiritual, ca și cum ai face parte dintr-o casă duhovnicească, durabilă, o preoție sfântă, și să aduceți jertfe duhovnicești plăcute lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Deci aici ne cheamă să lepădăm noi din viețile noastre orice răutate, vicleșug, prefăcătorie, invidie, clevetire. Deci din toate lucrurile astea care sunt înșirate aici, mai puțin ultimul, sunt lucruri care țin de lăuntru. Sunt lucruri care pot să fie acolo înăuntru nostru, ascunse, să nu se vadă, anumite răutăți, anumite vicleșuguri, anumite prefăcătorii, invidii, lucruri care sunt lăuntrice, sunt acolo. Și lucrurile astea pot să împiedice foamea noastră după Dumnezeu. Și să încerci în prezența Lui să ajungi la un alt nivel și să simți un blocaj, parcă ceva te ține, poate un viciu, poate o dependență. Ceva te ține să nu poți să fii mai flământ după Dumnezeu. De-abia după ce lucrurile astea sunt înlăturate, clevetirea, păi spune, ca niște prunci născuți de curând, să doriți laptele duhovnicesc și curat, pentru ca prin el să creșteți spre mântuire, dacă ați gustat într-adevăr că bun este Domnul. Care sunt lucrurile de care ar trebui să scăpăm, să ne pocăim, să ne mărturisim, pentru ca să creștem? Pentru ca să creștem la un alt nivel. Care ar fi lucrurile pe care ar trebui să încetăm să le mai spunem, ca să nu fim ținuți pe loc de ele? Care sunt lucrurile din viața noastră? Poate încercările și ispitele pentru care mai mult am cârtit decât i-am mulțumit lui Dumnezeu, pentru că întotdeauna vedeam negativ. Dar Dumnezeu zice, eu pot să scot lucruri bune din situațiile astea. Te pot scoate mai tare, te pot scoate mai matur, te pot scoate mai flămând după mine din situațiile astea, din ispita care, da, vine din partea diavolului. Te pot scoate pe tine un învingător și pe diavolul un învins. Și tu să înveți să lupți în biruință, nu în eșec. Din încercările astea care vin, și toți oamenii ne întâlnim cu ele, să nu credeți că cei din lume nu trec prin încercări. Să este o diferență colosală.
Noi îl avem pe noi cu Domnul, pe Domnul, în furtună. Domnul este cu noi în furtună. Le spune Domnul ucenicilor, hai să trecem pe partea aialaltă. Ucenicii îl ascultă. Și ca rezultat începe o furtună, se umple barca de apă. Ucenicii ori trăit ca și cum trăiau ultimele momente ale vieții. Și Domnul dormea. Și se apropie de el și, Doamne, scapă-ne că pierim. Dar cum de-or ajuns într-o situație ca de moarte? L-au ascultat pe Domnul. Cum de-or putut să ajungă în furtună după ce l-au ascultat pe Domnul? Am putea spune că Domnul i-a dus acolo în furtună, nu? Domnul i-a dus în furtună și Domnul i-a trecut și prin furtună. Și după ce trec prin furtună, la final, știți ce spun? Cine este acesta? De-l ascultă chiar și vânturile și marea. Nivelul de revelație care l-au avut după furtună, vis-a-vis de cine este Fiul lui Dumnezeu, a fost altul decât dacă n-ar fi trecut prin furtună. Din furtună au ieșit mult mai tare. Din furtună au ieșit știind că Dumnezeul lor, Iisus, putea să liniștească vânturile și marea. De multe ori am vrea minuni, dar dacă se poate, fără furtună. Am vrea să vedem pe Domnul lucrând cu putere, dar dacă se poate să nu fim în situații în care să fie nevoie ca Domnul să lucreze cu putere. Și Domnul spune, eu te duc în încercare. O să fiu cu tine prin încercare și o să te scot biruitor din încercare. Eu o să îngădui ispita care vine din partea diavolului, dar o să-ți dau mijlocul de a ieși biruitor din ea. Și după ce ești biruitor din ea, tu să mă iubești mai mult. Tu să fii mai răbdător, mai aproape de mine. Care sunt lucrurile care ne țin? Ca să nu creștem mai mult. Să nu ne maturizăm. Oameni dificili, toată viața o să-i avem. Mulțumiți Domnului pentru ei. Și să ne rugăm ca Domnul să ne ajute să învățăm lecțiile care le avem de învățat. Pentru că oamenii ăștia poate să fie o mare binecuvântare în viețile noastre. Și poate am vrea să evităm, dar Dumnezeu întotdeauna să se îngrijească să fie în jurul nostru oameni de genul. Și cu cât e mai dificil, cu atât e nevoie de mai multă dragoste. Și cu cât ne dăm seama că avem nevoie de mai multă dragoste ca să iubim un om dificil, ne dăm seama că avem nevoie mai mult de Domnul, care ne poate întări să iubim pe cei mai de neiubit oameni. Și o să ajungem la nivelul ăla în care să putem să iubim dușmanii. Și sună imposibil. Eu spun că am experimentat de multe ori ce înseamnă să iubești oameni care nu doar că nu merită să fie iubiți, ar merita bătuți dacă ar fi să o luăm omenește. Domnul pe aia ne cheamă să iubim. Indiferent cât de dificil ar fi, Domnul ne dă mai mult puterea de a iubi, de a arăta dragoste pentru că are nevoie să o cunoască și e la fel cum am cunoscut-o noi. Împlinind cuvântul. Care a fost ultimul lucru pe care ți l-a vorbit Domnul? L-ai împlinit? S-a zis, vorbește, Doamne, robul tău oricum face ce vrea. Mai auzim o predică, mai un mesaj să fie bună și noi să mergem la treaba noastră. Care a fost ultimul lucru pe care Dumnezeu ți l-a vorbit? L-ai împlinit sau l-ai și uitat deja? Pentru că de multe ori Dumnezeu nu ne va vorbi mai departe ce avem de făcut până ce nu facem ceea ce Dumnezeu ne-a spus deja să facem. Cum stăm cu limba? În care categorie ne aflăm? Mai mult în cea a negativiștilor care tot timpul găsesc ceva negativ de comentat, de clevetit, de bârfit, sau în categoria celor care ridică, care încurajează, care îmbărbătează, care văd valoarea și potențialul din oameni și uite, văd asta în tine. Poți.
reușești. În care categorie ne aflăm? Suntem oameni care judecăm pe alții și uităm de noi? Sau suntem oameni care ne judecăm pe noi și după aia nu ne mai vine să îi judecăm pe ceilalți? Și nu știu care sunt lucrurile care pot să împiedice creșterea. Creșterea noastră spirituală. Eu știu care sunt la mine. Și am deja suficiente lucruri de care trebuie să mă ocup și pentru care trebuie să cer harul și îndurarea lui Dumnezeu. Nu știu, poate te împiedică Facebook-ul să crești într-o relație mai profundă cu Dumnezeu, să crești în gradul tău de maturitate. Dezinstalează-l. 2 săptămâni, până ce înveți alte obiceiuri. Poate că pierzi timpul în alte locuri, nu știu. Dar hai să cerem lui Dumnezeu harul și să ne ridicăm în picioare cu toții și să îi cerem lui Dumnezeu harul ăsta de a lepăda orice lucru ar fi care ne împiedică să creștem înspre o relație mai profundă cu Dumnezeu, să creștem într-o dorință mai mare după Dumnezeu, să creștem în dragostea noastră față de Dumnezeu, față de oameni. Nu știu care sunt acele lucruri. Poate nici tu nu știi, dar cere lui Dumnezeu să ți le descopere. E prezența Lui aici și cred că prezența Lui ne poate descoperi dacă sunt blocaje, dacă sunt lucruri care ne țin pe loc, care ne țin tot la stadiul ăla de bebeluș spiritual. Când am putea să fim stabili, când am putea să fim maturi, când am putea să fim la un alt nivel cu Domnul. Dar haideți în prezența Lui să lăsăm ca Duhul Sfânt să ne cerceteze ființele și să venim înaintea Domnului. Și pe măsură ce El ne descoperă care sunt acele lucruri, poate lucruri ascunse, tainice, lăuntrice, profunde, să venim înaintea Lui Dumnezeu cu ele. Să le lepădăm. Dacă ține de noi, să le lepădăm noi. Dacă nu, să-i cerem Domnului ajutorul ca să ne libereze, ca El să rupă orice lanț, orice viciu care ne blochează. Haideți cu toții să stăm de vorbă cu Domnul.